Bună, dragii mei! Bine vă regăsesc pe canalul meu cu un nou tutorial. De data aceasta facem un proiect mai micuț. Floricele pentru diverse proiecte. Acest tutorial nu am reușit să-l fac la timp pentru mărțișoare. Nu m-am putut ocupa de video. Este târziu, dar puteți face din aceste floricele tot felul de mici proiecte, să le puneți în vaze de dimensiuni mititele, să atașați de ele magneți și pot fi lipite pe frigider sau le coaseți pur și simplu pe haine, portofele. Ce idei vă trăznesc, puteți utiliza acest tip de floare, care se face foarte ușor. Aici avem cu portocaliu, cu galben, dar mi-a plăcut tare mult cum se văd acestea în degradé. Îmi plac foarte, foarte, foarte mult. Sunt foarte vesele. Și să vedem ce materiale vom utiliza. Folosesc un fir din bumbac 100% mercerizat, iarnart violet. Îmi place acest fir, cum se lucrează. Bobina are 50 de grame cu o lungime de 282 de metri. La specificații mi arată că se utilizează o croșetă de 2,5 mm. Eu în acest proiect voi utiliza aproape ca întotdeauna o croșetă de 1 mm. Ca lucrul să fie mai strâns, întotdeauna croșeta o utilizez cu număr mai mic față de ce este indicat pe eticheta aței cu care urmează să croșetez. Să vă arăt și culoarea degradé. Uitați-vă ce minunăție! Tot iarnart violet este. Nu mai am eticheta să vă pot spune un număr de culoare, dar dacă vă uitați pe internet, sigur găsiți aceste degradeuri minunate. Mai sunt și cu nuanțe de violet, de maro, parcă mi-amintesc, roz cu violet. Uitați-vă pe internet și le veți găsi cu siguranță. Iarnart violet degradé. Iar astăzi vom lucra cu acest bleu. Sper să se vadă bine la cameră, de asta l-am și ales. Așa. Vom avea nevoie de o forfecuță, de un cleștișor pentru tăiat sârmă. Așa. Sârma utilizată va fi de 0,40 mm grosime. Mai am una aici de 0,5, este mai groasă. Și aici am de 0,45. Dar astăzi voi face cu 0,40 fiind mai moale. O voi utiliza pe aceasta. Mai avem nevoie de mărgeluțe. Mărgeluțe din nisip. Aici am de dimensiunea de 4 mm. Pentru a face pistilul, stamina, din mijlocul florii. Nu voi utiliza, cred că acest galben. Da, acest galben sau acesta transparent, dar nu, cred că acesta. Aceste mărgeluțe mate. Ok.
Mai avem nevoie de întăritorul pentru textile. Aici am deja amestecul făcut. Vă puteți uita și în tutorialele anterioare. Am mai vorbit de amestecul de adeziv pentru lemn. Amestecat cu apă. Nu am o proporție exactă, doar să fie lăptos. Să semene cu o smântână lichidă. Ok. Bineînțeles, o pensulă pentru a da cu întăritorul pe petale. Și am aici o ustensilă cu care voi modela petala după ce este îmbibată cu întăritor. O găsiți tot prin căutare pe internet. Este o unealtă de modelaj. Se utilizează foarte mult în modelarea lutului, mai ales în lutul polimeric. Se găsește la set de mai multe dimensiuni. Și să nu uităm și de pistolul de lipit cu silicon. Apropo de întărirea floricelelor, nu este obligatoriu să utilizați adeziv. Depinde de ce urmează să lucrați, de proiectul care doriți să-l faceți. Nu este obligatoriu să le întăriți sau nu. Dar eu le-am folosit pe acestea pentru a face broșe, în special broșele pentru mărțișor care le-am avut anul acesta. Și este mult mai bine să fie întărite, să-și mențină forma. Așa că trecem la lucru. După ce eliberez masa puțin. Ok. Cum spuneam, utilizez această nuanță în speranța că se va vedea foarte bine floricica, aceasta fiind de mici dimensiuni. Nu știu cum se va observa la lucru. Ia să mărim așa. Începem prin a face un cerc magic. Și ne ridicăm cu 4 ochiuri de lanț. 1, 2, 3 și 4. Închidem puțin cercul, să fie mai strâns, să nu se deșire. Și acum vom face, în număr de 5 petale, următorii pași. În interiorul cercului magic vom face, pentru o singură petală, 2 piciorușe triple, dar nu le finalizăm rând pe rând și le vom face în felul următor. Luăm ață pe croșetă de 2 ori, introducem croșeta în cercul magic, avem 1, 2, 3, 4 ochiuri pe croșetă, luăm fir, tragem prin primele 2, avem 3 ochiuri pe croșetă, luăm fir, tragem prin următoarele 2, avem 2 ochiuri pe croșetă și acum trecem să facem următorul picioruș triplu, luăm fir pe croșetă de 2 ori și repetăm ca la piciorușul anterior și la acesta la fel vom face. Introducem în cercul magic, luăm fir din nou și trecem prin primele 2 ochiuri, iarăși luăm fir pe croșetă, trecem prin următoarele 2 ochiuri și vom avea 3 ochiuri pe croșetă, luăm fir și îl trecem prin toate 3.
Facem 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4 și închidem în cercul magic cu un picioruș alunecat sau ochi alunecat. Asta este petala noastră. Continuăm cu următoarea. Ne ridicăm cu 4 ochiuri de lanț și repetăm pașii anteriori. Luăm de 2 ori ață pe croșetă, introducem în cercul magic, tragem fir, avem 4 ochiuri pe croșetă, luăm fir și tragem prin primele 2 ochiuri, din nou luăm fir și tragem prin următoarele 2 ochiuri, avem 2 ochiuri pe croșetă și vom face următorul picioruș triplu. Luăm de 2 ori ață pe croșetă, introducem în cercul magic, luăm fir și trecem prin primele 2 ochiuri, din nou luăm fir, trecem prin următoarele 2 ochiuri, avem 3 ochiuri pe croșetă, luăm fir și trecem prin toate. Ne ridicăm cu 4 ochiuri de lanț și închidem în cercul magic cu un ochi alunecat. Și așa sunt primele 2 petale. Continuăm cu următoarele 3 în același mod. Pardon. Și acum fac iarăși cele 4 ochiuri de lanț și închid în cercul magic cu ochi alunecat, unde am 3 petale. Mă întorc după ce le fac și pe celelalte 2. Mi-am terminat cele 5 petale. Mai fac o dată un ochi de lanț, trag puțin de ață și o voi tăia. Trag bine de ața tăiată să securizez ultima petală și apoi închid cercul magic. Strâng cât de bine se poate. Uite așa. Și gata floricica mea cu 5 petale. Puteți să faceți floricele cu 3, cu 4, cu 5, cu 6 petale, cu câte doriți. Asta este floricica mea. Excesul de ață nu îl voi tăia acum, doar îl egalez puțin. Pentru că mă voi ajuta de el. Așa. Mă voi ajuta de el pentru a lipi bine floarea pe sârmă. Să lăsați mereu ață în spatele ei. Uite, cam așa. Ok. Am deja aici floricele întărite și uscate. Ele arată așa. Să tai excesul la una, că o voi utiliza pe aceasta. Așa. O pun deoparte. Și acum întăresc floricica. Să fie foarte bine amestecat adezivul cu apă. De câte ori îl utilizați, pentru că veți rămâne mereu cu exces. E bine să vă faceți puțin mai multă cantitate și să o puneți într-un borcanel la păstrare. Dar înainte amestecați foarte bine. Ok.
Ia, să vedem cum se vede ea. Așa. Și dau cu adeziv pe spate. Pur și simplu. Dați cu adeziv pe toate petalele. Ok. Presez bine floricica pentru a se îmbiba cu adeziv. I-am tăiat ațele prea scurte la asta, dar n-are nimic. După ce am presat foarte bine, îmi pun floarea în palmă. Să-mi iau ustensila de modelat, am găsit-o. Ok, punem floricica în palmă și cu ajutorul unui capăt din acesta rotund, presăm și pur și simplu facem rotiri. Uite ce frumos se face. Dacă nu aveți astfel de ustensilă, nu este obligatoriu să cumpărați, puteți utiliza capătul unei pensule mai groase sau un capăt de lemn, ceva cât de călucios și să alunece ușor. Deci nu este obligatoriu să aveți astfel de ustensilă. Și așa arată floricica mea. Eu acum voi utiliza pe cealaltă care este deja uscată. Îmi iau sârmă. Da. Iau sârmă. Îmi iau și o mărgeluță. Introduc sârma în mărgeluță. În 2. Și mai îmi trebuie ceva ce nu am prezentat la început. Un cleștet pentru a mă ajuta să-mi învârt sârma. Da. Așa am lăsat eu sârmulița de lungă. Imediat să-mi iau cleștele. Așa, mi-am găsit cleștele. Am un clește din acesta. Fără zinți. Și cu el mă ajut să-mi învârt sârmele, să le închei. Și fac în felul următor. Țin foarte bine de sârmele astea și rotesc cât de bine de mărgea. Uite așa. Bun. Iar acum o să lipesc sârma în floricică. O introduc prin orificiul florii și va arăta așa. O las la acest nivel ca să-i pot pune silicon. Și puneți silicon. Ok. Trageți de sârmă în jos și țineți presat să se usuce pentru câteva secunde.
Acum îmi iau culoarea verde și voi îmbrăca sârmulița. Ei, ce vă spuneam acum? Să nu vă chinuiți să tăiați excesul, pentru că și dacă ar fi fost să-l tăiați cu totul, chit că dați cu adeziv, se poate deșira, nu se știe niciodată, sau rămâne excesul așa în plus. Și acum mă folosesc tot de pistolul de lipit, pur și simplu ung capetele cu puțin silicon, în timp ce încerc să le atașez, uite așa, de sârmă. Și le prind și rotesc. Așa. Și acum punem culoarea verde. Bine, nu mai vrea siliconul să iasă. Iată. Așa. Eu îmi pun în felul următor ața verde. Cât timp e siliconul cald, o rotez bine să mi se lipească ața de sârmă. Și acum îmbrăcăm tija. Pentru aproximativ un centimetru jumătate, o voi îmbrăca așa în felul acesta. Iar când îmi rămâne spațiu să pot cuprinde această porțiune, pur și simplu, hai să dau zoom-ul un pic în, dacă vrea, dar nu vrea. Nu mă lasă. Pur și simplu acum țin de partea deja înfășurată în verde. Aceasta o țin, cum vedeți, ața prinsă în degete, destul de bine. Și pur și simplu rotesc în timp ce tija se îmbracă cu ața. Uite, ce repede. La capăt îi pun siliconul. Pardon. Tai ața și o securizez tot așa prin rotații. Apăs bine și rotesc. Și gata floricica mea. Ar fi fost mult mai ușor să mă ajut de bormașină, dar sârmulița este destul de scurtă și foarte moale, iar în momentul în care aș roti, bineînțeles, până aș prinde sârma în capul bormașinii, apoi să mă chinui să țin de floricică, apoi să pornesc bormașina, s-ar îndoi instant. La tijele pentru flori mari, cu sârmă groasă, merge de minune utilizarea bormașinii, dar la aceste floricele nu. Am încercat și nu. Sper ca într-o zi să găsesc și eu acel aparat care îmi ajută la îmbrăcarea tijelor. Ați văzut sigur pe internet, sunt niște cutii care au în capăt un fel de fapt nu un fel, cred că este un arc în care se prinde sârma, are un buton pe care se apasă și e așa ușor de îmbrăcat încât sigur trebuie să găsesc acel aparat și eu. Dacă cineva și-a achiziționat, să-mi spună și mie, sau dacă cineva va reuși să facă acest lucru, să îmi arate și mie de unde l-a luat și de fapt să împărtășească cu noi, că e un lucru foarte util și interesant. Am terminat floricica.
aștept să văd și ce veți face voi și ce culori veți utiliza. M-ar bucura tare să împărtășiți cu mine. Dacă aveți întrebări, nu ezitați să îmi lăsați comentarii. Mă găsiți, știți foarte bine, pe Facebook, mă găsiți pe Instagram. Mai nou mă găsiți pe TikTok. Am refăcut un cont. Nu uitați să dați un share, ar fi de mare ajutor. Pentru cei care nu v-ați abonat, abonați-vă, apăsați clopoțelul să primiți notificări. M-ar bucura foarte tare să interacționăm. Eu încerc și fac tot posibilul să răspund ca de fiecare dată la aproape toate comentariile. Așa că dacă aveți vreo problemă, întâmpinați vreo problemă în proiectele voastre, nu ezitați să mă contactați. Sau dacă aveți orice fel de întrebare, întrebați-mă, nu stați deoparte, nu vă rușinați. Așa că mulțumesc că mi-ați fost astăzi alături și sper să ne revedem data viitoare cu un nou proiect. Până atunci să aveți spor și mulțumesc încă o dată pentru vizionare. Pa, pa!